Piesa de teatru Fanteziile soțului meu ajunge și la Drobeta Turnu Severin. Lidia Taloi, Pavel Bârsan, Andrei Necula, Alin Brancu și Iuliana Mărgărit aduc o comedie spumoasă care prezintă problemele și dramele unei căsnicii sub forma unui scenariu plin de umor. Severinenii sunt așteptați în 2 noiembrie de la ora 19 la Palatul Culturii Teodor Costescu pentru a râde cu poftă. Fantezii, probleme, drame, iubire, toxicitate sunt doar câteva din condimentele care vor oferi savoare comediei Fanteziile soțului meu. Fanteziile soțului meu este o comedie spumoasă, de altfel interzisă minorilor sub 16 ani, cu protagonista Lidia Taloi, care este din Severin. Iată că se întoarce cu o nouă comedie în sala de spectacole a Palatului Culturii Teodor Costescu. Așa că îi așteptăm pe cei care iubesc teatrul în sala de spectacole. Biletele se găsesc pe ticketstore.ro online, dar se găsesc și în agenția teatrală din clădirea teatrului. Actorii garantează o super comedie în care se va demasca ce se întâmplă de fapt într-o căsnicie. E bine să începem și luna lui noiembrie râzând, drept pentru care îi invităm pe severineni pe data de 2 noiembrie la ora 19 la o comedie absolut minunată, Fanteziile soțului meu, care o are în rol principal pe severineanca noastră Lidia Taloi. Ce mai punctăm? Punctăm pentru biletele sunt cu trei, avem bilete cu trei prețuri, 70, 40 și 30 de lei. Pentru toată lumea și pentru pensionari și elevi. Deci vă așteptăm la teatru. Piesa se va juca pe scena Palatului Culturii Teodor Costescu în 2 noiembrie de la ora 19.